V-ați întrebat vreodată de ce după o noapte albă sau în care nu ați dormit bine să vă simțiți așa de obosiți și extenuați și că nu puteți să faceți 2 pași? Sunt sigur că nu, pentru că răspunsul este evident, nu? Nu i-ați dat corpului posibilitatea să se repare, să se recupereze și să se regenereze. Cei 3 ieri, vă amintiți, nu? Dar dacă v-aș întreba, de ce noi aproape toți când murim de câte o boală? Parcă vă aud spunând, păi ăla a murit că a băut prea mult. Sau altul a murit cu inima. Sau altul a murit că a făcut atac cerebral. Sau a avut cancer. Altul viață dezorganizată. A mâncat dezechilibrat. Dar n-am auzit niciunul dintre voi să zică că neimplementarea pe parcursul vieții acelor 3 ieri pe care i-am abia menționat ar fi cauza decăderii stării de sănătate, a căderii la pat și, într-un final, a morții premature. Repararea, recuperarea și regenerarea organismului este secretul cheie pentru o viață lungă și sănătoasă. Rămâneți cu mine și am să vă dezvălui și alte secrete, cum am reușit eu să mă vindec de multe probleme de sănătate, să-mi recapăt vitalitatea și să opresc îmbătrânirea timpurie. Salut! Sunt Arva Petru și vă vorbesc nu în calitate de medic, căci nu sunt unul, ci în calitatea celuia care stă în fața medicului de obicei, al pacientului. Și nu un pacient oarecare, ci al unui pacient bine informat. Nu este ușor să vă spun toată povestea mea, fără filtru. Dar acum, când totul a trecut, bucuria și satisfacția imensă pe care o simt mă împinge să vă dezvălui și vouă, ca să ajut și pe alții care au sau vor să evite problematicile pe care le-am avut eu și să nu ajungă în situația în care am fost eu. De pe la 40 de ani, cu toate că mâncam o alimentație destul de moderată, echilibrată, adică din toate câte ceva, am început să pun câteva kilograme în plus pe mine. Și eram bine făcut, cum s-ar zice. Dar după aceea, problemele de sănătate nu s-au lăsat așteptate. Așa că pe la 47 de ani am avut primul atac de sincopă, când căzătura, din fericire, nu a provocat decât un traumatism cranian. După numai 3 ani, am avut al 2-lea atac de sincopă, iar în cădere am spart un geam, care, din păcate, putea să-mi taie jugulara. Între timp, la 50 de ani, prostata mea se îngroșase așa tare că noaptea trebuia să mă trezesc la fiecare 45 de minute ca să urinez. Medicamentele pe care mi le prescriau doctorii nu au făcut decât să-mi deterioreze și mai mult situația. Și astfel, în scurt timp, stomacul meu a început să mă ardă indiferent ce mâncam. Tot atunci, în perioada aia, la un control mi-a găsit ficatul îngroșat, iar la scurt timp după aceea, spatele mi s-a blocat. În această situație, nu vedeam cum în viitor voi putea schimba ceva și am decis să-mi iau destinul în mâinile mele și să lupt pentru viața mea. Știam că atunci când pleci la un atac, mai întâi trebuie să-ți cunoști adversarul. Am început să citesc cărți despre cum funcționează corpul uman, despre nutriție și boli nutriționale. Am urmărit webinaruri și podcasturi internaționale și am conspectat toate noutățile în domeniu. Deși recomandările doctorilor în privința a ceea ce trebuia să schimb în alimentație erau contradictorii, tot așa erau și rezultatele studiilor clinice și altor resurse pe care ți le oferea internetul în acest domeniu. Multe studii științifice erau sponsorizate de industria farmaceutică și alimentară și în tot acest haos nu a fost ușor să cad în capcana veganismului pentru început, iar apoi a vegetarianismului.
cu consecințe și mai devastatoare asupra sănătății mele. Însă, cu un bagaj de cunoștințe și mai bogat acum și cu curajul de a experimenta tot ceea ce îmi stă în putință, am făcut pasul decisiv la 56 de ani, trecând la o alimentație aproape în exclusivitate din produse animale și cu doar vegetalele, care au un impact glicemic foarte redus. Și schimbarea mult așteptată a început să apară la scurt timp după aceasta. Este de fapt dieta cu care specia umană s-a dezvoltat și a evoluat pe parcursul a peste 2.500.000 de ani și nu s-a putut modifica structural și adapta doar în ultimii 8.000 de ani de agricultură la un consum alimentar preponderent vegetal. Nu poate să fie altfel, din moment ce dacă elimini din alimentație toate alimentele inventate în ultimele decenii, se observă o reducere substanțială a problemelor de sănătate și a bolilor. Există încă și astăzi populații, cum ar fi Masai din Africa Centrală sau Inuiții din America de Nord și Groenlandia, care se alimentează aproape în exclusivitate cu tot ceea ce animalele le poate oferi. Carne, grăsimi, brânză, lapte, ouă și pește, bineînțeles. Iar omul modern, când a ajuns în aceste ținuturi și s-a alimentat cum se alimentau ei, s-a făcut sănătos și nu a dezvoltat niciun fel de deficiențe nutriționale. Încă din anul 1915, exploratorul norvegian Stefansson și colegul său, dr. Carsten Anderson, care au trăit printre inuiții din Groenlandia timp de 4 ani de zile, la întoarcere, s-au supus unui experiment într-un spital controlat totul, ca să demonstreze că o dietă carnivoră și ketogenică nu poate produce niciun fel de deficiențe nutriționale sau îmbolnăviri și au fost perfect sănătoși. Aceste diete sunt din ce în ce mai populare în lumea occidentală datorită multor studii științifice care au demonstrat eficiența lor în ceea ce privește pierderea greutății corporale, fără efort și într-un timp scurt, precum și în tratamentul sau ameliorarea stării de sănătate a pacienților de Alzheimer, cu boli cardiovasculare, cu boli metabolice, cu diabet de tip 2 și altele. Dacă din totalul adulților americani numai 12% sunt metabolic sănătoși, asta înseamnă că în părțile noastre, hai să zicem că sunt 15%, dar restul 85% înseamnă că au o alimentație greșită și un stil de viață necorespunzător. Vreau să-mi spuneți în comentariile voastre din care categorie faceți parte, din cei 15% sau 85%? Și ce schimbări ați face voi în stilul de viață sau în alimentație ca să fiți printre cei 15%? Știu, v-am ghicit întrebarea. Cum aflați asta? Foarte simplu. Găsiți online site-uri unde puteți calcula indexul de masă corporală. Și dacă sunteți în fașa normală, este bine. Nu, glumesc. Nu e așa simplu, nu e numai asta. E mult mai complicat. Pentru că poți să fii cu o greutate normală, dar să ai probleme de sănătate, cum ar fi gastrite, constipație, boli digestive, boli ale aparatului urinar, sau poți să fii un pic supraponderal și să nu ai nimic deocamdată. Dar poți să fii mulțumit și să nu faci nimic în niciuna din cele două situații? Nu poți rămâne indiferent la semnalele pe care ți le dă corpul atunci când ceva nu este în regulă. El este un mecanism perfect, care dacă îi dai tot ce îi trebuie, nu se va gripa niciodată și nu își va cheltui energia și resursele pentru ceva ce nu are de reparat, ci le va păstra și le va economisi pentru atunci când va avea nevoie.
ca să-și mențină cât mai mult în viață organele și țesuturile. În acest fel nu se pierd informațiile genetice, iar telomerii nu se vor scurta într-un ritm necontrolat în anii bătrâneții. Este, dacă vreți, ca atunci când la un Xerox nu folosești pagina abia copiată ca să faci altele, căci după 100 de copii nu ai să mai vezi nimic, ci folosești aceeași pagină ca să faci 100 de copii. Deci, hai să trăim cu toții peste 110 ani și sănătoși. Înscrieți-vă la acest canal, căci am de gând să fac o întreagă serie de vloguri unde să arăt cum se poate slăbi într-un mod rapid și fără efort, numai mâncând. Și cum se poate ameliora starea de sănătate sau vindeca de foarte multe boli. Acest canal YouTube are doar un scop informativ și nu reprezintă un sfat medical. Pentru orice schimbare a dietei, consultați medicul și nu pentru că ați auzit sau ați văzut în acest vlog. Acest tip de alimentație nu numai că te scapă de toate problemele aparatului digestiv, cum ar fi constipația, balonările, gazele excesive, colonul iritabil, dar și cele ale aparatului urinar, cum ar fi prostatitele, prostata îngroșată, infecțiile urinare și altele. Este ușor de înțeles că odată ce resetarea organismului s-a produs, o serie de beneficii se vor întâlni și în alte sisteme, cum ar fi cardiovascular, și în sistemul reproductiv, sistemul circulator, limfatic, cognitiv și altele. În general, pare ușor și este ușor. Cineva care vrea, intră pe internet și găsește acolo tot ce vrea despre dieta ketogenică, dieta carnivoră. Eu doar vin aici să vă spun că în ceea ce mă privește au funcționat foarte bine amândouă și nu văd de ce nu ar funcționa și pentru altcineva. Dacă în ceea ce privește proveniența proteinelor și grăsimilor animale nu prea există restricții, atunci când vorbim despre carbohidrați, trebuie să fim foarte restrictivi. Pe parcursul a peste 6 ani de zile, am observat influența diversilor carbohidrați asupra organismului. Și puțin dintre ei i-am inclus în meniul meu, iar alții i-am evitat, care, împreună cu un stil de viață sănătos, reprezintă bazele fundamentale ale modelului meu, carne keto. Ne vedem în următorul vlog.